Un microscop este un instrument cu ajutorul căruia putem observa și studia obiecte mici, care nu pot fi văzute cu ochiul liber. Acesta utilizează un sistem de lentile și o sursă de lumină pentru a mări și a aduce în evidență detaliile fine ale obiectului. Prin focalizarea luminii prin lentile și apoi prin ochiul nostru, putem obține o imagine mărită a obiectului. Astfel, microscopul ne permite să explorăm și să înțelegem lumea microscopică din jurul nostru. Biologie, medicină, studiul celurilor, a țesuturilor, a microorganismelor și a diferitelor afecțiuni medicale, microbiologie, identificarea și caracterizarea bacteriilor, a fungilor și a altor microorganisme. Acestea sunt doar câteva exemple de domenii esențiale în care microscopul optic joacă un rol crucial. Importanța sa se extinde însă și în geologie, metalurgie, farmaceologie și științe ale mediului, unde contribuie la cercetarea și la dezvoltarea de noi cunoștințe și tehnologii. În următoarele ce urmează voi arăta cum se văd bacteriile sub microscop.